Sunt Radu Adrian, sculptor, a spune, de o viață. Îmi plăcea să modelez, încă de când eram copil, lutul ca pe o plastilină, dar în condițiile în care trăiam noi, nici nu știam ce este aia plastilină. Am fost crescut în copilăria mică la țară, în satul Neustadt, de lângă Sighișoara și mai aproape de Agnita. E bine, în timp ce alți copii se jucau cu lutul pentru a se distra bătându-se sau făcând de cele cunoscute locului ploscă cu capac, e bine, eu luam și modelam păsări care stau în cuib, sub ele puneam ouă făcute tot din lut și așa mai departe. Asta mi-amintesc din primele mele încercări de a face sculptură figurativă. Când bunica, care ne-a crescut în copilăria mică, făcea pâine sau plăcinte, cozonac, iar îmi plăcea să iau o porție de aluat și să modelez aceleași păsări care stau în cuib și pe care le ronțeam cu multă plăcere, atât eu cât și frații mei. Bunica m-a încurajat foarte mult, spunând că semăn cu un unchi de-al meu, un alt fiu de-al ei, care se numea Niculae. De aici, zic, au pornit încercările mele de a mă remarca și în cursul școlarizării. Desenam foarte mult, pictam, cum am spune, mai elevat și cuceream atenția învățătorilor, învățătoarelor și chiar a colegilor. Mulți mă rugau, desenează-mi și mie, fă-mi și mie. Și o făceam cu foarte multă plăcere, neștiind ce știu acum, că de fapt le făceam un rău. Mai bine trebuiau să-și dezvolte ei singuri gustul de a picta. Așa stând lucrurile, când am ajuns să termin 7 clase, am dat examen la Liceul de Arte Plastice. Am intrat și lucrurile au decurs firesc de la un an la altul, când am terminat și Liceul de Arte, cu un an în plus față de celelalte licee, pentru că aveam studii de specialitate noi la Liceul Special. E bine, am intrat la facultate. Norocul meu e că am intrat din prima dată. De ce spun noroc? Cine împlinea 18 ani sau 19, era luat în armată, dacă era băiat. Și apoi armata, după 2 ani, anula veleitățile tinerilor. Mulți care au dat examene la facultăți, când se întorceau după stagiul militar, își dădeau seama că nu mai știu nici un sfert din ce știau când terminaseră liceul. La Liceul de Arte Plastice se organizeau manifestări artistice speciale, foarte importante pentru noi ca elevi în spațiul artistic. E bine, cea mai importantă manifestare era Bienala elevilor de artă plastică și a studenților de la Facultatea de Artă Plastică. O bienală pe țară care se făcea la Sala Dales din București, cea mai mare sală din țară. Se adunau aici lucrări aduse de la toate liceele de artă din țară și, sigur, ale facultăților de artă, căci mai aveam facultate de artă la Iași, la Cluj, și chiar la Timișoara. Acolo am luat locul întâi cu acest serviciu de lichior pe care l-am intitulat Cloșca cu pui. Păhărelele sunt pui, iar vasul în sine mai mare e cloșca, spunem. Ce m-a impresionat e faptul
că am reușit să redau nevoia puiilor de ocrotire, dar în același timp nevoia closcăi de a ocroti puii pe care îi are. În felul acesta am intrat, să spunem, în lumea artelor care produce obiecte. Obiecte care demonstrează chemarea pe care o aveam de când eram mic. Nu pot să explic de ce. Dacă o să iau după ceea ce am studiat de-a lungul timpului, remarcăm că sculptura ar fi prima dintre arte. De ce? Pentru că redă forma întreagă a obiectului care impresionează. Și firește, oamenii primitivi, când s-au apucat să facă artă, au modelat mai întâi animalul pe care vreau să-l vâneze. În timp ce pictura redă tridimensionalul prin diferite aspecte, unde intră perspectiva, intră mai multe probleme despre care nu stăm aici să discutăm prea mult, că nu ne-ar ajunge timpul. Racursiul, etc., etc., culoarea, și culoarea poate fi perspectivică și așa mai departe. E bine, sculptura se realizează de la sine. Când vedem o sculptură pusă la perete undeva într-o expoziție, imediat suspectăm, nu cumva sculptorul n-a rezolvat problema artistică dintr-un anumit unghi și atunci aferește lucrarea până unde în spate. Probabil același lucru pe care îl făceau grecii antici, dar la ei se explica, cu statuile pe care le puneau în fronton la fiecare templu. La templu Apollo, sigur, domina în picioare Apollo, dar cercetătorii moderni au rămas mirați că nu sculptau în spate, pe de nici nu privea nimeni în spate, sus la înălțimea aceea. După facultate, am participat la prima mea lucrare la tabăra de sculptură Măgura Buzăului. Acest simpozion se desfășura la Măgura, Măgura Buzăului, cum numim, adunând 16 tineri sculptori. Și impresionant era că locurile erau greu de obținut. S-a mers pe încredere că sunt tânăr și promiteam. Sigur că am fost încântat și am realizat această piesă. Ce m-a impresionat însă acolo a fost faptul că un număr de cioplitori ne degroșa lucrarea fiecăruia. Și atunci, lovit în orgoliul meu propriu, dar tăcut în public, am zis, nu se poate să nu știu ciopli ca ei. Și după ce am terminat lucrarea, în anul următor, vorbesc de anul 1974, am venit la Câmpul Lung Mușcel căutând un loc în care să învăț cioplitul manual așa cum trebuie. Și fără nicio jenă m-am prezentat la cariera de piatră de la Albești, unde am acceptat un post de cioplitor începător, absolut neinițiat. Să învăț meseria,
Un an de zile mi-a trebuit și, într-adevăr, știu acum ce-o plic. Am mirat colegii, dar după aceea ei înșiși din când în când mă invitau, nu vrei să încioplești și mie lucrarea? Ceea ce, sigur, într-un sens îmi plăcea că îmi respectau cunoștințele noi, abilitățile cioplitului, dar în același timp eu le reproșeam, de ce nu ciopliți singuri? Ia puneți mâna și învățați. Așa se face că în taberele de sculptură viitoare, unde am fost rugat să organizez eu colectivul, deci sculptori, să-i selectez eu, n-am selectat decât sculptori care știau ciopli singuri, care aveau mâna formată. Să nu mai dăm la iveală lucrări care erau un compromis între ceea ce gândim noi despre o sculptură și ceea ce înțelege cioplitorul să execute. La măgura Buzăului am înălțat o coloană la care am adăugat în partea superioară un capitel interesant, o sferă strivită între două corpuri prismatice, corpuri de piramidă, zicem, orientate una împotriva alteia. Dualismul, vreau să spun, care ține mișcarea în frâu, mișcarea vie. Am și intitulat lucrarea Omagiu cioplitorilor din Ciuta, cei care, cum spuneam adineori, m-au impresionat așa de mult. Satul cioplitorilor de la Măgura se numea Ciuta și încă se mai numește, bineînțeles. Am realizat ceea ce observăm, o lucrare monumentală. Adevărul e că am un fel de beție în mine pentru monumentalitate, așa încât și mai târziu când fac lucrări micuțe, practic sunt schițe pentru a pune la punct aspectul artistic a unei lucrări viitoare, pe care o vreau dominantă. O sculptură e păcat să fie numai la înălțimea omului, să intre în cotidian, tot ca o piesă cotidiană. Merită un monument, o personalitate care a lăsat ceva în urma sa. Și atunci trebuie să domine cumva, prin mărime. A doua lucrare, e a doua participare, la 10 ani distanță una de alta, din lemn, la localitatea Reci, de lângă Sfântul Gheorghe. Lucrarea este din lemn. Este un omagiu adus eroilor, iobagi, care erau chinuiți pe astfel de instrumente de tortură, cum vedem aici. Și fiindcă e vorba de două etnii acolo, română și maghiară, mai degrabă secui în partea locului, am pus două pendule care la vânt mișcă. M-a preocupat lucrul acesta, această mișcare, pentru a da impresia de eternitate. Impresia că e tot așa și în ziua de astăzi, sub altă formă însă, fără juc de tortură. O a treia participare este la Oarba de Mureș, unde am redat un craniu, figurativ și el, însă orbitele sunt adâncite foarte mult în interior, pentru a da impresia că te privește acel craniu și încă gândește, încă ne impresionează.
E, observăm și persoana mea, alături, ca să vedem dimensiunea obiectului. De bine, e un omagiu adus celor 11.000 de români care au murit la forțarea Mureșului, împinși acești români înainte de sovietici, ca să deschidem drumul spre intrarea în Ungaria. E locația unde ungurii puseseră stăpânire pe bucățica aceea de pământ ardelenesc pe care au pretins-o lui Hitler. Ce m-a impresionat e că după un timp, mă refer la anul 1994, după un timp, venind aici să mai vizitez pe unde am fost odată și am lăsat o urmă, am văzut deasupra urmă de fum în acest craniu. De bine, mi-am dat seama, după ceara picată jos, că încă mai erau urmași de la acei oameni care au murit și care oficiau slujbe religioase așa cum simțeau ei. O altă participare a mea la artă a fost simpozionul din 84 și 85 la Babadag. La Babadag am creat această lucrare în 1984 și care este un omagiu adus soarelui și vieții. De altminteri am și scris aici, mai greu putem descifra pentru că ar trebui să o citim de jur împrejur. Viața este un vremelnic dar al soarelui. Am scris în litere chirilice, care îmi plac foarte mult, n-ar fi prima oară când scriu, pentru că în aceste litere, până la 1840, când Eliade Rădulescu introduce scrierea latină, aproape 1000 de ani, noi scriam limba română în litere chirilice. O altă lucrare, în anul următor, în 85, este această nestemată de Babadag. Nestemată numesc piesa de sus, pusă pe o piesă rotundă și, sigur, care se află pe muchea mică a unui alt corp, ca să aibă iarăși monumentalitate. Monumentalitatea de care vă vorbeam înainte. În 1985 am terminat și basoreliefful destul de mare de la mauzoleul Mateiaș. Am lucrat la această piesă 2 ani. E interesantă, nu putem spune cum ne prezintă cei care îndrumă acolo vizitatorii, că e cel mai mare basorelief din țară. Îmi place Platon, dar mai mult iubesc adevărul, spunea Socrate. Cel mai mare basorelief este la Academia Militară din București. Și lucrarea mea nu este nici măcar la nivelul de jumătate al acelei lucrări uriașe. Dar avem aici și om care probează înălțimea fiecăruia dintre personaje. Am lucrat 2 ani. De ce? Pentru că lucrarea fiind afară, nu puteam o jumătate de an să lucrez în frig acolo sus. Aș fi degerat, cu alte cuvinte, și chiar că nu mai terminam.
lucrarea, nu din alte motive. Este lucrarea cu care vă întâlniți cel mai des, nu? Cu care mă întâlnesc cel mai des. Unde am cedat unei rugăminți și e bine să notăm și lucrul acesta. Ideea a fost a lui Sârbu, prefectul de atunci al județului Argeș, să introducem acest basorelief aici. Adevărul e că am făcut un desen pe care l-am orientat invers, pe partea cealaltă, de la stânga la dreapta, cum citim noi cartea. E bine, un cetățean comunist din perioada aceea, care era în floare, nu cetățeanul, comunismul, a spus, pe aici au venit dușmanii și a arătat drumul dinspre Rucăr, spre noi. La care Sârbu a spus, da, domnul Radu, vă rugăm atunci, faceți ca în oglindă, faceți cumva, e tot aia, dar, domnule, mi-a părut rău că eu realizasem aici o mișcare a picioarelor, am sugerat foarte multă mișcare, dar fie, a trecut de la mine și treaba asta. Am făcut mișcarea asta, am schimbat sensul și arată lucrarea așa cum o vedeți aici. O altă problemă pe care a pus-o Sârbu, la care țineam noi foarte mult pentru că a fost inițiatorul primei tabere de sculptură de la Măgura Buzăului, pentru că el mai întâi a fost prefect la Buzău și întrebat de Gheorghe Coman, sculptorul care s-a ocupat cu organizarea și alegerea artiștilor acolo, a întrebat ce temă le dăm. Sârbu a spus o vorbă mare, fără să-și dea seama cât de importantă e și să facă fiecare ce vrea. Fantastic. De aici fiecare a început să facă ceea ce simțea el și n-avea cum să mai spună, domnul meu, eu ieșeam mai bine dacă făceam ce gândeam eu, dar mi s-a ordonat să fac acea temă. E bine, aici Sârbu s-a dezis puțin pe sine. La un moment dat a întrebat ce este aici și i-a spus un tun, la care el îmi pune o întrebare încuietoare și chiar bătea tactul din picior afară, văzând desenul în mărime naturală. Deci e îndreptat împotriva soldaților noștri și mi-a venit o idee. Zic, nu, e abandonat de dușmani. A, mi-a strâns mâinile, zice, bravo, așa e, așa e. E bine, abia după 2-3 ani, când se puneau cravate de pionieri aici la basorelief, unul din copiii mici a observat greșeala privirii în oglindă a acestor piese. Eu asistam la punerea cravatelor. M-a întrebat unul din pionieri, din copii mici, cum am spune, de ce toți sunt stângaci? Poartă arma pe stânga. Aoleu, zic, uite cine a văzut, domnule, asta este. Abia după aceea mi-am dat seama, puteam să i-o retez acelui așa zis cunoscător, că nu erau cunoscători deloc a istoriei comuniștii. Adevărul e că de dincolo au intrat dușmanii, de-aia au fost luptele la, la Valea Mare și la Pravăț. N-au intrat pe dincoace urcând dealul. Dar n-am avut putere atunci să îi aduc omului adevărul în față, să spun adevărul cum am conceput eu lucrarea. Se brodea foarte bine, de fapt. Am intitulat-o Semn străbun. M-am plecat de la ideea unui os a unei vertebre, care i-am dat un accept plastic estetic, să placă ochiului, să placă oricui ca lucrare artistică, dar practic simbolizează ideea de eternitate de la care am fost
sus traș odată cu primul păcat. În anul 2002 a început să se organizeze la Pitești simpozionul internațional de sculptură în marmură. La a treia ediție am fost selectat și eu. Am lucrat această piesă osoasă și în anul următor am fost rugat să mai particip încă o dată. Am creat această floare pentru că iarăși un sculptor puțin cam șmecher avem și în lumea noastră dintre ăștia, ca să fie reprimit tânjind după acel modest ajutor de creație, i-a sugerat primarului Pendiuc o temă florală. Dom'le, dați o temă! Atunci, asigur că am făcut o floare, dar care seamănă os. Seamănă bine os, că i-am spus floare, aia e altceva. Dar, totodată, am descoperit la Pitești o personalitate aparte în Gheorghe Stan, proprietarul fabricii de prelucrat marmură. Acest om foarte sensibil, care ne punea la dispoziție marmura pentru lucrările simpozionului internațional de sculptură, mi-a oferit șansa de a lucra în plus la el, în incinta acelei fabrici. Așa se face că am și la el o sumă mare de lucrări de sculptură în marmură. Una din acestea este această lucrare numită celulă, în care asociez forma nativă, frumoasă, nobilă a pietrei cu forma viului. Nu e o iluzie că, într-adevăr, forma viului apare în multe situații ca neavenite față de natura firească. Și asta am subliniat aici. O altă lucrare realizată la fabrica lui Gheorghe Stan este această aripă de pasăre în zbor, aș spune. Și în sfârșit, să vedem aici, cunoscându-l pe Gheorghe Stan, m-a ajutat să și aduc un bloc de marmură găsit în Câmpul Lung, moștenit de oraș, uriaș, blocul respectiv, să-l așez cum trebuie în parametrii acestui Dinicu Golescu. Când am fost rugat de directorul liceului Dinicu Golescu, Solomon, om proverbial pentru învățământul câmpulungean, să fac un soclu pentru o lucrare micuță din liceu, făcută de un alt sculptor, mai de mult, i-am spus, domnule, e așa de mică, încât e mică și pentru interiorul acela. Afară, însă, devine și mai mică, nu bagă de seamă nimeni. Păi zice, bine, dar atunci facem un soclu mai mare. Nu, zic, eu am o idee. Îți fac eu o sculptură mare. Avem un bloc de marmură pe care el nu-l știa, dar eu știam că de când m-am așezat în Câmpul Lung Mușcel, fiind eu bucureștean, m-au și luat oameni interesați de profesia mea să-mi arate blocul respectiv care era abandonat în parcul Olga Bancic și m-au întrebat câte busturi putem face din blocul ăsta, care avea 3,30 m înălțime, 1 metru pe 1 metru și 15 m. În lățime
Ei bine, i-am spus, pot să fac 4 busturi. Dar eu o impietate să tai un bloc așa de mare în 4 bucăți, cumpărați blocuri mici pentru busturi și lăsați asta să fac eu o lucrare cândva, că deja mă încântă și îmi place să fiu părtaș la așa o lucrare. Ei bine, am găsit momentul să folosesc blocul respectiv pentru monumentul acesta, care s-a acceptat până la urmă, cu un proiect care a demonstrat ceea ce vreau să fac și în sfârșit am realizat a mai înaltă lucrare din material definitiv, din marmură, pe care am avut-o, nu care avea 3,30 m, ci pentru faptul că n-am vrut să fac din aceeași bucată și capul. Capul l-am adăugat și se vede aici lipit că era, iarăși, ar fi devenit mai mic. În continuare vorbim de participări la simpozioane. Simpozionul de sculptură al lui Gheorghe Stan observăm aici, materializat printr-un evantai, în care îmi permit să modelez marmura pusă de Gheorghe Stan la dispoziție în forma pe care am vrut-o, să pară plăcut, frumos și să demonstrez că piatra e nobilă dacă știi cum să o cioplești și dacă știi ce să reprezinte piatra respectivă. O altă lucrare, tot la Gheorghe Stan, este aceasta, un os uriaș. Această piesă a durat mult până am terminat-o, are 10 tone mărimea și nu poate fi vizitată, vizionată decât acolo unde se află amplasată definitiv, la localitatea Miroș, unde au fost duse toate lucrările mele. Cu această ocazie, că am dat dovadă că mă descurc în tabăra aceasta, prima tabără de sculptură privatizată din țară, Gheorghe Stan a prins atâta gust pentru artă încât a zis, vreau să fac eu o tabără, să o subvenționez eu cu totul. E, atunci am selectat 5 alți sculptori, cu mine 6, ca să nu depășim numărul celor de la Pitești și făcurăm lucrări serioase acolo. Dar foarte bine a fost și măsura pe care am luat-o. La anul venim tot noi, peste 2 ani tot noi, peste 3 ani tot noi, încât pe artiști am pus în situația de a căuta să se depășească pe sine de la un an la altul. Lucru care a reușit perfect. Aici observăm cum piatra pe care am folosit-o demonstrează că trebuie să știi să ghicești, să-i descifrezi adevărul.
Asta este sensul acelei intrând al cheii. Foarte nobil, zic eu, că am reușit să sugerez lucrul acesta. Cea mai elocventă dovadă că sunt impresionat de os, nu numai în cazul acelui craniu, care practic este osul cel mai nobil din ființa umană și practic din orice ființă vie, pentru că găzduiește mintea. E bine, acest os am căutat să sugereze în afara ideii de Trinitate și forma vie a interiorului și înariparea pe care o observăm sugerată de lateralitate. În sfârșit, ideea de mișcare și de data asta nu printr-un simplu os, am redat-o prin această siluetă de zimbru. Zimbru în atac, așa cum observăm și m-a impresionat în mod deosebit unul din desenele de la Altamira din spate. Realizează și zimbru primitivul de atunci în atac. Toate acele desene erau pentru școlarizarea omului. Din cauza asta se găseau vârfuri de săgeți în acele desene. Pentru că cu această ocazie învățau vânătorii și să ochească unde trebuie ochit, cu sulițe, mai târziu cu arcul, cu săgeți, dar ca să înțeleagă și zeitățile pentru ce le trebuie acea ființă vie, carnală. O altă lucrare este aceasta numită înălțare, de proporții foarte mari. Tot la Miroș se află și această lucrare. Am la Miroș 12 sculpturi monumentale. Am mai adăugat undeva și veți vedea, și tot pentru a înțelege mărimea acelei piese de la Miroș, o lucrare alb-negru. În fine, la așezarea lucrării a participat și un om, nu nepriceput, un profitor, care l-a înșelat pe bietul Gheorghe Stan mulți ani și de aia i-a căzut, n-a știut cum să lege, cum să ancoreze și a fisurat. A trebuit să îmbin înapoi, când de fapt era dintr-o singură bucată lucrarea, și avea 5 metri înălțime. La Gheorghe Stan am realizat și această piesă, altar getic numită. Suprafața de deasupra reprezintă suprafața altarului utilitară pentru scopurile religioase. Nu este o invenție a mea, ci o observație atentă asupra obiectelor altarelor de atunci. Aici, în sfârșit, am o rugăciune în aspectul pe care îl înțeleg eu, și nu o copie după rugăciunea lui Brâncuș, care are alte vederi, alte viziuni. Brâncuș nu spărgea unitatea materială. Asta o introduce în artă un alt sculptor spaniol. Un simpozion interesant a fost cel organizat de Gheorghe Dican la Râmnicu Vâlcea. Asta în 2011. Acolo am creat 10 artiști plastici, câte un grup a câte 3 lucrări.
pentru a fi puse în spațiile rotunde de la intersecțiile importante din zona orașului și chiar din afara orașului. Foarte interesante. Am aici un altar din marmură, aici un tors și în sfârșit vom vedea în continuare și alte lucrări. Interesant este că la acel simpozion a intervenit la un moment dat poliția, care a spus într-un fel justificat: lucrările astea expuse în intersecții limitează observația atentă a circulației de către șoferi, nu dă bine. Și ne-am trezit că multe din lucrări au fost mutate în alte spații decât acolo unde noi le-am gândit inițial. Și ne-a părut rău. Așa se face că de aproape 10 ani lucrările mele sunt puse la grădina zoologică din Râmnicu Vâlcea. Nu pot să mă supăr pe primar. Am încercat să le mut oficial la Curtea de Argeș Bunăoară, unde văd că există un gust pentru artă mult mai serios, însă au reproșat: nu, nu, pentru că e al nostru și trebuie să rămână aici. Bine, dar nu acolo, la animale. În continuare, am lucrări executate acasă, la câmpul lung, cum se spune, când mi-a oferit spațiu de lucru inginerul Cornea. Vedem aici lucrările acestea, unde iarăși domină ideea osaturii. Un altar cu os pus deasupra, un alt altar din coace și, în sfârșit, al treilea os din coace. Toate aceste oase nu sunt altceva decât omagii aduse eroilor timpului. De asta le-am făcut piesele la așa dimensiuni încât să domine, să nu uităm practic niciodată. Aici avem a treia lucrare de la simpozionul din Râmnicu Vâlcea și, în sfârșit, o alta, tot de la Miroș, al lui Gheorghe Stan, unde observăm cât de mult m-a impresionat arta cea mai veche a lumii, arta egipteană. Artă absolut superioară altora și prima dintre ele. În sfârșit, în orașul nostru, am realizat și această troiță uriașă din lemn. Se află la Liceul Pedagogic, cum îmi spune astăzi că i s-a recunoscut dreptul de a fi numit Colegiu Pedagogic Carol I. E bine, ce am vrut să reprezinte această troiță cu totul aparte? Un omagiu adus acelor învățători care au murit și în primul și în al doilea război mondial la noi, în România, cu grad de locotenent.
Dar ei nu știau să lupte, ei nu știau tehnică militară și mureau în prima linie, cum am spune prin exemplu personal. La ce le erau util acești oameni? Simplu, soldații obișnuiți, majoritatea nu știau să scrie, să citească, mai ales în primul război mondial. Și erau foarte respectați învățătorii, dar vieții de ei mureau nevinovați. E prima oară când se face o astfel de lucrare și sunt mândru că eu le-am semnat această piesă. Inițial am vrut să o punem în centrul orașului, în grădina publică. Așa a fost de acord primarul de atunci, dar după aceea s-a răzgândit și a stricat forma acelei grădini publice în loc să o conserve așa cum erau. Astăzi acele alei sunt bune pentru a merge chiar două mașini, una într-un sens, una într-alta, prin grădină la plimbare. O altă lucrare de la Miroș este această piesă, Văzul etern al materiei numită. Faptul că nu s-a păstrat cu atenție la colegiul pedagogic de unde am luat cu împrumut aceste imagini, a deteriorat hârtia către margine și nu că aș fi vrut eu. Dar observăm cât de mare este această piesă, care tot osatură sugerează, față de omul pus alături și care se bucura că intră și el puțin băgat în seamă pentru ceva. Și acum, în sfârșit, avem de-a face cu una din taberele din Pitești, internațională, simpozion de sculptură internațională. Aici, la a șaptea ediție, Cultura din Pitești a vrut să facă busturi de personalități istorice importante, personalități culturale, etc., politice, pentru a înfrumuseța parcul din fața Muzeului de Istorie al Piteștiului. Și fiindcă devenisem eu omul care de 3 ani organizam colectivitatea artistică respectivă, m-au întrebat ce ne facem că străinii cărora le-am trimis imagini, invitații, nu acceptă să vină. Și le-am spus simplu, bineînțeles că nu vor. Busturile costă mult și ei știu. Și aceste busturi nu pot fi făcute de străini care știu prețul unui om reprezentat perfect. Dar vă rezolv eu cazul. Cum? Și am dat telefon la Chișinău, unde era un sculptor pe care l-am cunoscut tot într-o tabără organizată la noi în țară. Și l-am întrebat, vrei să participi la o tabără de creație, uite așa, de busturi? Da, sigur că da! Bun, domnule! Și atunci mi-au strâns mâna. Bravo! E internațională. Una e Republica Moldova, una e România. Și deși vorbeam aceeași limbă și ei săracii suferă că nu sunt împreună cu noi să desfițăm odată vama de la Prut. E bine, a venit omul și a ființat mai departe această tabără. Ce este trist însă că între timp a căzut de la putere primarul Pendiuc și nu s-au mai găsit fonduri pentru a fi turnate în bronz aceste lucrări și au rămas în gips. Toate păstrează un hol la Centrul Cultural din Pitești. Toate cele 6. Și vor mai fi acolo până când se va evi undeva, cândva, un alt Pendiuc sau un om să-i semene lui. Înseamnă foarte mult un om undeva. Să nu uităm, fără Napoleon, Franța n-ar fi fost Franța de atunci. E exemplu ce înseamnă un om pentru vremea respectivă. Avem aici dovada participării mele
la acel simpozion de personalități, cu personalități din mediul nostru românesc. E vorba de portretul lui Ion Pilat. Sigur că varianta definitivă se află la Pitești, dar m-am obișnuit să lucrez mult până să dau una care este mulțumită pentru sufletul meu, să o dau pe cea mai bună. Am păstrat însă și varianta asta, care prinde bine prin muzee. Pentru Câmpul Nungmușel, la dorința directorului Radu de la Liceul Pedagogic, am realizat acest bust al lui Carol I. S-a turnat în bronz, încă mai existau oameni sensibili, în primul rând sensibil acest Radu, directorul, și care a știut să dea telefoane, să întrebe unde se găsește bronz, s-a găsit. Încă mai erau oameni sensibili la uzină și ne-au dat bronzul necesar pentru a fi turnat și Carol I la un atelier rămas parțial în picioare la Fondul Plastic din București. Așa se face că liceul are această statuie în centru. Mândria mea este că după Revoluție e prima lucrare care se pune în picioare pentru familia regală. O altă lucrare pe care am făcut-o din gips este portretul lui Urmuz. Această persoană atât de înțeleasă în literatura universală și neînțeleasă la noi. I-am creat acest al doilea portret, socotindu-l eu ceva mai complet față de capul pe care l-am realizat și se află la Casa de Cultură de aici, din Curtea de Argeș. Fiindcă anul trecut s-au împlinit 500 de ani de la scrisoarea lui Neacșu din Câmpul Lung, m-am gândit să particip și eu cu crearea unui bust, un bust fictiv, cu portret fictiv, acestui Neacșu. Cercetând documentele scrise ale istoriei, știm astăzi că se numea Neacșu Lupu. Neacșul din Câmpul Lung a stat pe holul primăriei până când l-am cerut împrumut să deschid această expoziție și să vedem dacă e o sugestie să se toarne în bronz sau nu. Eu aș vrea, de ce să mint, dar părerile sunt împărțite, ca așa e la români. O altă lucrare, mult mai recentă, este bustul lui Gerasim Cristea, arhiepiscop de Vâlcea, care a trăit aproape 100 de ani. Am fost rugat să fac acest bust, l-am făcut sub această formă,
propunându-mi să fie turnat în bronz. S-a acceptat însă ideea să fie făcut din piatră, pentru că iarăși se punea problema de unde bronz, de unde turnător și așa mai departe. Am făcut-o tot eu și lucrarea aceea, și care a fost dezvelită în urmă cu 3 săptămâni la Râmnicu Vâlcea. Arată bine, socotesc eu, și așa socotesc și sfințiile lor, toți preoții care au venit la dezvelire. Aș putea afirma că toate lucrările mici de statură, căci mi s-a spus de la un timp, de ce nu faci lucrări mici să poți participa la expoziții de grup? Gata, domnule, nicio problemă, eu le aveam, dar erau schițe făcute în gips pentru a vedea eu cum va arăta următoarea lucrare. Am una din aceste schițe, turnată însă în metal, nu mai e cazul să fie de gips, numită Trinitate. E o compoziție. Trinitate de ce? Că sunt 3 persoane, le vedem sus, nu le numărăm picioarele. Observăm însă că am o beție a monumentalității. Aș fi vrut să fie făcută mare lucrarea, încât să circule oameni pe aici, printre elementele acestea care compun compoziția. Ideea de portret m-a bucurat tot timpul și am aici, spre dovadă, portretul lui Eugen Bercu, făcut în 2010, fost director al Colegiului Pedagogic Câmpul Lung, dar toată viața profesor de muzică, un profesor extraordinar de atent, de frumos spiritual și nobil, aș spune, aș adăuga. Am fost plecat și în Statele Unite, dar m-am repatriat după 3 ani de stat acolo, pe motiv că mi-a venit refuz la integrarea familiară. Motivație scrisă, o am și acasă, în care mi se spune că au dispărut, odată cu Revoluția din țară, motivele mele pentru care am cerut repatrierea. Dacă dumneata vrei să fii integrat familiar, du-te dumneata în țară. Și am făcut-o. În fine, cât am lucrat acolo, slujba mea cea mai importantă a fost la un atelier de sculptat, de sculptură în stil european, sculptură în bronz însă. Acolo mi-am turnat și mie câteva piese, printre ele acest cap al lui Ioan Botezătorul. Întrebat de români nepricepuți, neșcoliți puțin în sensibilități plastice, ce caută borurile astea, câte pălării poartă, și mă luau puțin la vișor, le-am spus limpede și sincer, nu sunt boruri de pălărie, sunt ridurile de 2000 de ani ale acestui om mare care a pus bazele creștinismului înainte de Iisus chiar. Dincoace am o lucrare din 83, înainte de a pleca în Statele Unite, numită Măicuța. I-a plăcut foarte mult poetului Mihai Moșandrei, care a spus că în viața lui n-a simțit cum o piesă ca asta, fără chip, sugerează atâta chip, atâta om, sensibil și feminin. Dincoace, iarăși un omagiu adus lui Mihai Mihai, un coleg sculptor de mare sensibilitate care a avut neșansa să moară la 33 de ani. Ne-a impresionat pe toți și eu n-am răbdat să nu creez această imagine unde observăm iarăși, cât se poate observa, monumentalitatea piesei.
mai prezint aici și alte încercări de a face sculptură în tablă bătută, modelată și sudată. E tablă, oricât ar părea de curios. Sugerează întregul, dar practic e tablă. La fel se întâmplă și cu piesa de dincoace. Tot tablă e, dar ideea mă frământă la fel, osatura. Osatura vorbește și observăm că această osatură sugerează atât materia cât și ideea de celulă vie. Și în sfârșit, ultima piesă la care vreau să mă opresc este acest craniu în care observăm adâncimea acelor orbite care iarăși parcă ar vrea să spună ceva. Și chiar vă invit să veniți să luați o imagine mai de aproape pentru a fi înțeleasă ideea pe care am susținut-o prin acest craniu. Este vorba de craniu turnat tot în metal, aluminiu, căci mulți oameni m-au ajutat și la vremea respectivă, deși comuniști, totuși la noi arta a mers pe drumul cel bun. Aș spune, arta plastică a câștigat mult teren din cauza că nu trebuie tradusă într-o anumită limbă literară și nu trebuie citită arta plastică. O vezi și dacă nu înțelegi, e vina celui care se uită și nu întreabă. De multe ori în expoziții veneau membrii de partid să vadă dacă suntem pe linie cu mișcarea respectivă. Și se uitau, nu înțelegeau mai nimic, zice, ia să vede Dumnezeu ce a vrut să spună. Și noi dădeam niște titlu, omagiu partidului. A, e bine, zice, e în regulă, e de al nostru. Dar ce reprezenta acolo? Ce m-a impresionat pe mine foarte mult? Omul. Ființa om. Așa se face că am sute, mii, dar cine le mai numără, portrete creionate foarte repede pe foi de hârtie, în general pe bucăți pe care le aveam împăturite în două de A4. Aveam carnet de luat notițe în felul ăsta tot timpul la mine. Cât timp am fost plecat în Statele Unite, am avut șansa de a reda pe hârtie, în felul acesta, portrete de oameni pe care îi surprindeam așteptând metroul sau în diferite locuri, la o bere, fiecare, ei nici nu știau că le fac un desen. Așa se face că, mândru de acestea, am zis să expun, arăt câte ceva și din domeniul acesta al activităților mele. Mi-a plăcut foarte mult și pictura. Și chiar când am devenit și cadru universitar, am explicat artiștilor să nu uite un lucru. Pictura cea mai mare, cea mai grea de realizat, e semnată tot de un sculptor, Michelangelo. Desenul stă la baza tuturor imaginilor, fie pictate, fie sculptate. Fără desen eu nu mă apuc să fac niciodată un portret. La fel și în pictură. M-a impresionat foarte mult, bună oară, iscălitura omului. În iscălitură, dacă știm să citim felul în care e modelată acea iscălitură, înțelegem că îl reprezintă cel mai bine pe autor. Pentru că toți caută să-și facă iscălitura cât mai plăcută văzului. Așa se face că am solicitat ca la bustul lui Eminescu, pe care l-am dezvelit tot în orașul acesta, Curtea de Argeș,
să pun dedesubt sub el iscălitura transpusă a lui Mihai Eminescu. Iată, deci aici e vorba de o iscălitură în care înțelegem că omul vrea să rămână într-un fel în istorie, lucru care îl definește pe om, numai pe om, din rândul tuturor viețuitoarelor. Nu spunem că restul viețuitoarelor nu sunt conștiente că le-a murit un confrate, însă nu ridică statui pentru el, nu au o religie în sensul acesta. Omul are. Până și un băț sub formă de cruce, dacă și-o pune în cimitir, cea mai ieftină cruce e cea din lemn, o face tot din dorința de a mai rămâne un pic de timp în memoria omenirii. Reprezintă încă o fărâmă de timp față de cât i-a fost hărăzit să fie viu. Aici e vorba de înscrierea în timp. Suntem impresionați de soare. Soarele de căldură, tot de la soare avem și verdele, care sigur în mintea mea de atunci sugerează verdeața terei noastre și nu altceva. Multe drumuri duc spre infinit și nu numai terra. Dincoace avem o dovadă a credinței, vedem aici chipul Mântuitorului alb, în sfera uriașă a cunoașterii. Iarăși monumentalitate. Iarăși pare mic, dar este mare, de fapt. Și mare a fost, imens, că nu întâmplător de la Iisus se socotește întoarcerea anilor și numărarea altfel a timpului. Și în sfârșit, dincoace, pe un fundal albastru, trei iscălituri care își cer înțelegerea în univers. V-am prezentat ceea ce mi-a permis sala de aici, cea mai mare sală, după părerea mea, din județ. Sigur că mai aveam lucruri pe care să le pot expune, însă am zis că am selectat numai ce pot permite să afișez publicului. În toată încercarea mea de a demonstra că omul e creator de artă și că omul se bucură de calitatea asta sa, de a reda idei prin imaginile pe care le creează, încă din comuna primitivă. Aici m-am gândit la descendenții aceleiași familii cu compoziția aceasta. La fel m-am gândit și în partea asta, dar așa cum nu seamănă cu totul frații între ei, nici familiile între ele n-au cum să semene. Și sigur că arată altfel, țin alt minte. Dar toate sunt străjuite de niște elemente verticale care dovedesc, am zice, dreptul naturii de a fi dreaptă, respectată. O verticalitate care nu trebuie mișcată din loc, iese în râu. Nu e acceptată de natură.
Dar din coace am intitulat-o Floare de piatră. Lucru e inspirat de ceea ce înțelegem când vedem floarea de colț. Invit oamenii care nu înțeleg suficient formele artistice să stea de vorbă cu profesioniștii și să remarce că au dreptate și ei. După cum au dreptate și copiii care desenează exact ca primitivii de mult. Acei copii care realizează desenul primitiv absolut. Primitivismul absolut în artă se cheamă acea formă artistică care nu este influențată de oameni speciali. Mai bine decât vânătorul n-a pictat nimeni bizonii la atac. Vânătorul știa foarte bine. De ce? Pentru că se uita la animal luni de zile, ani după ani. Copilul e iarăși mult mai sincer când pictează despre obiect, despre ființă sau despre om, așa cum îl gândește el și nu cum arată în realitate omul.